ziua, doamna ministru, mulțumim că ați acceptat invitația de a veni la interviurile Hot News. Începem repede cu un subiect extrem de important pentru sănătatea unei țări, sportul la copii. Cum evaluați dumneavoastră în acest moment, pe toate informațiile pe care le aveți, starea de sănătate în rândul copiilor și tinerilor din România? Pentru că avem multe statistici care ne arată, ne dau informații mai degrabă îngrijorătoare. Așa este, așa este. Chiar zilele trecute mă uitam peste niște statistici la nivel de țară și unde mi se spune sau unde se scrie negru pe alb că mai mult sau 60% din populația României nu practică niciun fel de exercițiu fizic. Și mă preocupă lucrul ăsta și nu de ieri de astăzi, mă preocupă de foarte, foarte mulți ani, sau mai bine spus, de când m-am lăsat de sport sau când m-am retras din sport sau din activitatea sportivă în 2004, unde chiar am pus bazele unor campanii de promovare a sportului de masă în rândul copiilor, pentru că mă preocupă, îmi place să văd stadioanele și arenele sportive pline de copii care vin să practice sportul de masă, ca de acolo să putem noi la rândul nostru să facem selecția pentru sportul de mare performanță. Astăzi, din postura pe care o am de ministru a tineretului și sportului, de asemenea mă preocupă dezvoltarea sportului de masă. Așa cum spuneam, chiar am pus bazele unui proiect, Pierre de Coubertin se numește el, de dezvoltarea sportului de masă, dar îl derulăm prin federațiile naționale, că nu pot să-l dezvolt prin Ministerul Tineretului și Sportului. Adică am pus bazele legale, unde alocăm fonduri considerabile. Numai în 2015 am triplat bugetul de sport de masă. Din 1 aprilie dăm drumul la metodologie unde federațiile vin și aplică, iar în urma unor contracte o să triplăm chiar bugetele de promovare a sportului de masă. Ceea ce îmi doresc foarte tare este că aceste proiecte pe care le derulăm, așa cum spuneam, prin federațiile naționale să fie mult mai vizibile și mult mai bine gestionate la nivel de țară. Urmează cu pași rapizi Jocurile Olimpice de vară. Care este obiectivul oficial al României? Pe ce sporturi mizați dumneavoastră personal la Olimpiadă? Și dacă aveți un pariu pentru Olimpiada de anul viitor? Să știți că este un lucru care mă preocupă foarte tare de când am venit la Ministerul Tineretului și Sportului, pentru că 2016 deja este aici. Nu mă preocupă deja Olimpiada din 2020. Ce se va întâmpla în 2016, unul dintre obiectivele noastre este să calificăm cât mai mulți sportivi. Va fi greu, va fi o olimpiadă foarte grea, nu trebuie să negăm lucrul ăsta, va fi o olimpiadă grea. Important este să vedem ce vom face de acum încolo pentru 2020. Așa cum am spus, am pus bazele proiectelor de promovare a sportului de masă. Mă preocupă excelența prin federațiile naționale și chiar am crescut considerabil bugetele la federațiile de tradiție cu palmares foarte important, iar finanțarea din 2015 pe care am făcut-o la federațiile naționale a fost piramidală, adică de jos în sus. Și am urmărit foarte clar pe obiective propuse de către federațiile naționale finanțarea lor. Iar unul dintre criteriile cele mai importante a fost potențialul de calificare la Jocurile Olimpice. Deci presiunea și din partea noastră a Ministerului este foarte, foarte mare pe federațiile naționale, pentru că ne interesează performanța, că asta fac federațiile. Iar un alt exemplu pe care vreau să vi-l dau este că bugetul Comitetului Olimpic și Sportiv Român, care va gestiona tot ce înseamnă Jocurile Olimpice în 2016, a fost triplat. Niciodată în istorie Comitetul Olimpic n-a avut bugetul care îl are în acest an, 2015. Având în vedere această relație între Minister, Federații și Comitetul Olimpic Român, pe care sporturi mizați dumneavoastră personal la Olimpiadă, ca având cele mai mari șanse să aducă medalii? Îmi este foarte greu să vă spun un sport în defavoarea celuilalt sport. Important este să calificăm sportivi de la federațiile olimpice. Pentru că sportul trebuie, sau telespectatorii, sau cei care ne privesc în acest moment, trebuie să înțeleagă că sportul este divizat în sporturi de vară și de iarnă olimpice, dar și sporturi non-olimpice, unde intră alte categorii de sport, cum sunt karatele, de exemplu, Și alte stiluri de arte marțiale. Dar aveți vreun pariu personal dumneavoastră că a fost sportiv de performanță, ca un jucător foarte bun al fenomenului? Aveți vreun pariu personal, să spunem,
Mi-aș dori să câștigăm. Mi-aș dori foarte tare să câștigăm cât mai multe medalii, vă spun cu toată sinceritatea. Cert este că eu, făcând parte și astăzi din forurile internaționale și participând la campionatul european de atletism de la Praga, am fost foarte plăcut impresionată să văd două talente la atletism, la lungime. Dacă cele două atlete vor sări sau vor repeta performanța de la campionatul european de sală, sunt sigură că vor urca pe podiumul olimpic. Dumnezeu să le țină sănătoase și să se poată pregăti așa cum a făcut-o până acum. De asemenea, gimnastica, din păcate, ați văzut, au apărut niște accidentări în lotul național și olimpic de gimnastică, dar mai este timp de recuperare, mai este timp de pregătire. Mi-ar place foarte tare să o văd și chiar pe Simona Halep în lotul național și olimpic, să participe pentru România la Jocurile Olimpice. Ar fi un lucru extraordinar de frumos. De sporturi de echipă. Iar la sportul de echipă vom vedea ce se va întâmpla cu echipa de handbal fete. Nu știu dacă Polo va putea să califice, pentru că nu mi-a plăcut situația de la Federația de Polo și chiar am avut discuții cu președintele, cu nouul președinte. A trebuit să rezolvăm, pentru că pe o perioadă destul de îndelungată Federația de Polo n-a avut președinte și am urgentat. S-am recomandat că e foarte greu ca un ministru să intre în bucătăria unei federații. Așa cum spuneam, orice federație națională funcționează pe bază de statut și regulament propriu. Noi putem să recomandăm doar și să monitorizăm. Și aș întoarce o secundă la discuția inițială despre sportul la copii, să rim iată de la Olimpiada la sportul de copii. Anul trecut, fostul ministru al educației, Remus Pricopiu, promitea că elevii vor ajunge să facă 4 ore de sport pe săptămână la școală. Care e stadiul propunerii? A intrat în vigoare? Se merge în Am avut o discuție, iertați-mă că vă întrerup, chiar am avut o discuție și nu o singură discuție, foarte multe discuții cu ministerul sau cu ministrul de la educație, inclusiv cu colegul meu de astăzi, Sorin. Chiar am făcut întâlniri de lucru cu și nu publice, pentru că știți ce se întâmplă? Eu nu sunt un om de imagine, eu nu umblă după imagine, Gabi Sabă nu umblă, sau fosta sportivă Gabi Sabă nu umblă după imagine. Tot ceea ce încerc să fac este să fac pentru binele domeniului meu sau pentru sport și tineret. Asta gestionez astăzi. Cert este că acum o lună jumate am făcut, așa cum am organizat o ședință de lucru cu directorii de la cluburile sportive școlare, de la liceele cu program sportiv, președinții noștri de federații și pentru prima dată sau după foarte mulți ani, doi miniștri au asistat de la început până la sfârșit. Da? Și am ascultat toate problemele cu care se confruntă sportul școlar și cum putem să găsim acea cale de mijloc care să ne ducă împreună spre succes. Și sunt foarte multe lucruri care trebuie să le rezolvăm în sistem. Acum, vorbim de cele 4 ore de sport în școală. Mi-ar place să văd în fiecare zi oră de sport în școală. Numai că Ministerul Educației gestionează atât sportul școlar, cât și cluburile sportive școlare. Și atunci am propus, dacă nu putem să introducem mai multe ore de sport în școală, haide să propunem sau să conștientizăm copiii că au posibilitatea după ore să meargă în cluburile sportive școlare și să-și aleagă sportul pe care vor să-l practice. Și atunci vorbim și de reinventarea orei de sport. Ok, facem sport în școală pentru că asta este în programa școlară, dar uitați, dragi copii și dragi părinți, aveți posibilitatea să mergeți în cluburile sportive școlare și să faceți sportul pe care vreți. Asta poate vreau să fac handbal, poate mâine vreau să fac atletism sau vreau să mâine nu știu ce să fac. Nu, și că trebuie să dăm o mai mare atenție, pentru că în ultimii ani, vă spun cu toată sinceritatea, nu s-a dat o foarte mare atenție sportului sau cluburilor sportive școlare din România și multe baze sunt în situații nu foarte bune. Dar aici trebuie să recunoaștem. Intervine o altă problemă. Evident că există această opțiune de mers la clubul sportiv, dar noi avem o realitate și anume că potrivit unei statistici citate de Mediafax anul trecut, aproape jumate din elevii din România nu participă nici măcar la orele de sport din programa școlară, având acele scutiri celebre, toți le știm, scutirile de la medicul de familie că nu pot face sport. Să vă vreo discuție, e o problemă reală cu toți cei care am trecut prin școala românească, ține minte colegii sau colegele care veneau cu scutiri și nu făceau sport. Ați avut vreo discuție cu ministrul Educației, cu ministrul Sănătății pentru rezolvarea acestei categoric probleme? Pentru că știm cu toții că multe din acele scutiri sunt false sau sunt pentru afecțiuni nereale.
Categoric, sunt de acord cu dumneavoastră și nu numai acum am avut discuții la Ministerul Educației sau la Ministerul Sănătății, ci din 2004, de când mă preocupă această parte de dezvoltare a sportului la nivel de țară și la dezvoltarea unei culturi sportive de masă. Da, este o realitate că a fost o perioadă în care părinții erau cei mai vinovați și iertați-mă că trebuie să spun lucrul ăsta. Părinții erau cei mai vinovați că ei mergeau personal și cereau scutiri medicale. De ce? Ca să nu transpire copilul la școală, ba că nu-i plăcea de doamna profesoară, ba că doamna profesoară nu știu ce i-a spus de la sport. Ceea ce sunt, din perspectiva mea, false probleme. Cert este că datorită campaniilor de promovare a sportului de masă și a unui stil de viață sănătos și cele 30 de minute de exercițiu fizic pe zi care apare fie la radio, fie la televizor, să știți că a avut un impact destul de mare. Am cunoscut deja copii care beau apă, 2 litri de apă pe zi, care mănâncă foarte sănătos, sunt chiar foarte atenți la ceea ce mănâncă, dar și își doresc foarte tare să meargă și să practice un anumit tip de sport, dar într-adevăr avem și copii cărora nu le place sportul, dar e de înțeles că nici poate nici mie nu-mi place, nu știu, să merg la muzică sau nu-mi place să merg la cinematograf și nu mă duc, da? De atunci nu trebuie să obligăm, dar trebuie să arătăm că corpul omenesc este construit să facă mișcare și că ne place sau nu ne place, trebuie să-l mișcăm. Altfel îl îmbolnăvim. Asta este mesajul pe care eu de fiecare dată l-am și cu părinții, și cu profesorii de sport, și cu copiii, și mai nou și din postura de ministru al tineretului și sportul. Același lucru spun. Iar problemele cu care se confruntă România, să știți că nu sunt doar la nivel la nivel național. Aceleași probleme, să știți că sunt și în Spania, sunt și în Anglia, sunt și în Germania, chiar să știți că și astăzi eu particip la foarte multe congrese internaționale pentru că mă preocupă să văd rezolvarea unor probleme în altă parte sau cum au aplicat ei o anumită, sau cum au găsit ei rezolvarea, așa cum spuneam, la unele probleme. Chiar stau la ateliere, la workshop-uri, la brainstorming-uri, tocmai pentru că mă preocupă. Cert este că, așa cum spuneam, chiar și Anglia au probleme de obezitate, sedentarism în școală, lipsa orelor de sport în școală, numai că ei ce-au făcut un lucru extrem de inteligent și mi-ar place să-l vedem și noi în țară, este că Olimpiada a fost un succes pentru ei și i-a preocupat foarte, foarte tare și au investit foarte mult în promovarea sportului de masă și au investit în sportul de mare performanță. Iar succesul s-a și văzut și astăzi, de altfel, se și vede rodul muncii de la organizarea Jocurilor Olimpice. Iar o parte din profitul de la Jocurile Olimpice au mers în dezvoltarea sportului de masă prin acele street games, jocuri de stradă, unde personalități ale vieții sportive se duc și dezvoltă sportul în stradă, în șosea. Dacă vrem, nu știu, la Arcul de Triunf, acolo trebuie să mergem și să facem sport de masă și să le exemplificăm. Asta trebuie să facă și federațiile. Este rolul major al federațiilor să iasă în stradă și chiar a cluburilor, nu numai a federațiilor. Dar pentru că federația ce înseamnă până la urmă? Este suma cluburilor ei. Deci federația care trasează strategiile pe specificitate și pe sportul respectiv trebuie să, nu știu, într-un fel sau altul, că se întâlnesc destul de des cu cluburile și cu membrii ei, să propună ca sportul respectiv să iasă în stradă, mult mai activ și nu putem să fim nici foarte agresivi sau nici să nu folosesc cuvântul agresiv, dar să fim mult mai prezenți în viața copiilor și a comunității. Apropo de federațiile sportive, în decembrie anul trecut spunea ceva de genul: îmi doresc foarte tare ca la Rio să ne prezentăm onorabil, de aceea eu fac un efort vis-a-vis de finanțare de bazele sportive. La cele mai importante federații care vor avea calificări, am cumpărat materiale de ultimă generație. Vorbim aici despre canotaj, atletism, judo, gimnastică și handball. Câți bani a investit ministerul? În momentul de față nu pot să vă spun, dar chiar o sumă considerabilă și asta vreau să vă spun că au fost banii pe veniturile proprii ale Ministerului Tineretului și Sportului pe care le-am folosit în infrastructura sportivă, dar au fost nu sume foarte uriașe, pentru că Ministerul nu gestionează sume uriașe în ceea ce privește partea de infrastructură sportivă, dar toți banii pe care i-am avut disponibili i-am investit în bazele sportive ale noastre, în CSN-urile noastre, pentru că loturile naționale acolo vin și se pregătesc. Iar CSN-ul de la Snagov
este un exemplu și chiar vă invit să vedeți modernizarea atât pentru rugby, haltere, canotaj, atletism și multe alte sporturi care merg acolo și se pregătesc, începând de la materiale până la sările de antrenament. Lia Manoliu, de aici din București, care a intrat în reabilitare de anul trecut și am terminat într-un timp foarte scurt sala de atletism și sala de gimnastică. Acum a intrat hotelul, bază de refacere. Vor intra celelalte săli de antrenament de la haltere, judo, gimnastică, ritmică, chiar și în notul. Ne dorim foarte tare ca și acolo bazinele să intre în reabilitare și am alocat toți banii până la finalul anului și să-i cheltuim în partea de infrastructură. Centrul de pregătire de la altitudine, Piatra Arsă, de asemenea hotelul. Acum 3 ani de zile am fost eu acolo și credeți-mă că eu m-am antrenat luni de zile în Piatra Arsă. Dar când am văzut situația hotelului de pregătire a sportivilor noștri, am zis așa ceva nu se poate. Cert este că am făcut un hotel, sau nu eu, Ministerul Tineretului și Sportului, prin complexul de la Piatra Arsă, am făcut un hotel de aproape 3 stele pentru sportivi, cu bază de refacere și încă investim și în acest an sume considerabile în partea de sală și chiar și în partea de stadion. Sunteți mulțumită de modul în care federațiile folosesc aceste materiale de ultimă generație? Dar nu federațiile le folosesc, ci sportivii. Sportivii. Îmi doresc foarte tare că aceste materiale să le folosească sportivii și sportivii să-mi spună dacă i-a ajutat sau nu i-a ajutat. Dar credeți-mă că orice lucru... Astăzi sportul este o știință cu foarte multe științe. Sau sportul de mare performanță, mai bine spus, este o știință cu foarte multe știință inclusă. Orice lucru modern, de ultima generație, nu face altceva decât să îmbunătățească pregătirea și calitatea antrenamentului. Aveți cumva probleme cu vreo federație, cu modul în care funcționează? Da, sunt mai multe federații. Sunt mai multe federații unde nu-mi place cum funcționează și pot să vă dau și nu. Este Federația de Ciclism, unde sunt probleme, patinajul. Legat de aceste federații pe care le-ați nominalizat, ce anume nu funcționează corect? Modul în care gestionează banii, modul în care gestionează relațiile cu cluburile care le formează și managementul. Și nu numai managementul. Trebuie să se înțeleagă un singur lucru, că o federație nu poate să existe fără antrenor sportiv și membrii ei. Tot ceea ce trebuie să facă o federație trebuie să fie în favoarea membrilor ei. Dacă sportivul și antrenorul sunt mulțumiți, cu siguranță vom avea și rezultate, cu siguranță vom putea aduce mai mulți bani, ne putem promova mult mai bine și putem să fim mult mai vizibili și putem să atragem mult mai mult copii spre sportul nostru, așa cum se întâmplă astăzi cu fenomenul Halep. Așa cum s-a întâmplat în perioada lui Nadia, lui Hagi, lui Elisabeta Lipă, că avem un număr considerabil de sportivi emblematici. Simona Halep. Aveți statistici, noi simțim ca ziariști, am și scris despre lucrul ăsta, că e un fenomen, tot mai mulți copii sunt atrași sau tot mai mulți părinții și împing copiii către tenis. Aveți statistici care să arate că în ultimii 2 ani, de când Simona Halep e în vârful ierarhiei și toate felinarele, da, toate da. Chiar în această dimineață a crescut numărul de sportivi, de copii care se duc la tenis. Sunt zile și dimineți unde invit președinții de federație la prima oră și să stăm de vorbă așa câteva minute, 10 minute, un sfert de oră, tocmai pentru a nu pierde contactul cu realitatea din teren. Și în această dimineață, coincidență sau nu, chiar m-am întâlnit cu domnul președinte COSAC, unde l-am întrebat cum decurg lucrările pentru Academia de Tenis pe care dorim să o dezvoltăm, ce se întâmplă la nivel de copii, cum este Simona, cum sunt celelalte sportive, ce trebuie să facem imediat pentru sport, pentru tenis. Și da, și el mi-a confirmat că au un noroc uriaș cu rezultatele și nu numai ale Simonei, ale întregii echipe de tenis, fete și băieți, care în momentul de față excelează la marile turnee ale lumii. Trecem la un alt subiect, descentralizarea în sport. Liviu Dragnea, colegul nostru de guvern, a lansat în dezbatere publică o nouă strategie privind descentralizarea. Unul din capitole distincte se referă la domeniul tineret și sport și vizează transferul la nivelul județelor, respectiv a municipiilor, a unor competențe privind implementarea politicilor naționale,
exercitate în prezent de direcțiile județene pentru sport și tineret, centrele de agrement la nivelul județelor, respectiv la nivelul municipiului București, casele de cultură ale studenților, cluburile sportive, bazele sportive. Sunt așa este. Sunt de acord și eu sunt una dintre cele care nu de iar de astăzi vorbesc de descentralizarea sportului. Haideți să vă dăm un exemplu ce se întâmplă astăzi. Poate că nu e un exemplu cel mai bun, dar mie îmi place cum funcționează sistemul în Franța, de exemplu sportiv. Da? Tot sportul este regionalizat, în sensul că fiecare regiune știe foarte clar ce sporturi dezvoltă în zona respectivă și infrastructura, cum se dezvoltă în acea parte a zonei. De exemplu, atletismul și cu mini-ministere regionale care distribuie banii și controlează mult mai atent sportul la nivel regional. Asta mi-ar place să văd și în România, pentru că mi este foarte greu de aici din București, din experiența mea de un an de zile la minister, să gestionez ce se întâmplă cu baza sportivă nu știu unde, din nu știu ce parte a României. De asemenea, sportul trebuie să fie a comunității. Sportul trebuie dezvoltat de comunitate și dacă comunitatea respectivă vrea să dezvolte, nu știu, tenisul, atunci dezvoltăm tenisul. Dacă vrem canotajul, dezvoltăm canotajul. Dacă vrem handbal, dezvoltăm handbalul. Și atunci ne este și nouă mult mai ușor să gestionăm tot ce înseamnă activitatea sportivă la nivel de țară, inclusiv taberele pe care noi le avem sub umbrela Ministerului. Un semn de întrebare legat de această descentralizare e modul în care autoritățile locale, că vorbim de consilii județene sau de consilii locale, vor gestiona aceste baze sportive sau tabere de care spuneați. Pentru că am avut multe exemple în trecut cu decizii arbitrare luate de consilii județene, consilii locale, în care un astfel de domeniu era trecut din proprietatea statului în proprietatea concesionată către diverse firme, apoi vândute și apoi dispăreau pur și simplu. Atâta timp aveți încredere în discernământul acestor consilii județene și locale de a păstra specificul bazelor pe care le vezi. Atâta timp cât eu voi fi la Ministerul Tineretului și Sportului, nu o să dau nicio bază fără să mă asigur că nu va pleca din acel loc sau că se va întâmpla alte lucruri pe bazele noastre sportive. Dar avem garanția că după ce veți pleca dumneavoastră, va veni un om. Nu mă puneți într-o situație la care eu n-am răspuns. Cert este că eu, Gabi Sabo, niciodată nu o să pun semnătura pe ceva ce nu o să fiu 100% sigură că nu se va întâmpla. Ce rezultate palpabile așteptați dacă această strategie va fi implementată, se va face descentralizare, așa cum e ea? Este primul pas de reformă în sport. Și ce rezultate așteptați, mai exact? Dați-ne un exemplu. Pe o direcție pe care vreți să... În primul rând, cred că trebuie să facem și niște centre pilot ca să vedem exact cum funcționează în primii ani și abia după aceea să vorbim de descentralizare în adevăratul sens al cuvântului. Da, haideți să vedem, prima dată am pus în dezbatere această lege a descentralizării, haideți să vedem, să creăm niște centre pilot, să vedem cum funcționează și abia după aceea să vorbim de descentralizare în adevăratul sens al cuvântului. Îmi este foarte greu acum să-mi imaginez ce se va întâmpla de acum în 10 ani. Dar, așa cum am stat de vorbă, inclusiv cu oameni cu experiență din domeniul sportului, mi-au sugerat și mi-au recomandat că descentralizarea este primul pas de reformă pe care ar trebui să-l facă sportul și de regenerare a domeniului sport. Mergem acum la fenomenul finanțării sportului profesionist. Sunt mulți bani publici care pleacă în momentul ăsta din bugetele primăriilor, consiliilor locale, consiliilor județene, către echipe profesioniste de fotbal, echipe profesioniste de handbal. Vi se pare normal fenomenul ăsta? Trebuie să spun realitatea cu care se confruntă astăzi sportul, nu numai la nivel de România, dar la nivel de Europa. Că depindem în proporție de aproape 100% de stat. Dacă în România, mâine, statul sau guvernul României n-ar mai investi un leu în sport, am merge acasă cu toții. Vorbim de sportul de masă. Da, dacă vorbim de sportul de mare performanță, de sportul, scuzați-mă, de sportul profesionist în care... Dar singurul sport profesionist din România, știți care este? Doar fotbalul. Restul? Nu sunt sport. Și handbalul. Pe hârtie și la nivel public că este profesionist. Dar singura federație din România care funcționează legal ca și este fotbal. Și
atunci de ce trebuie să vedem situații? Multe din ele sunt încurcate. Iată, situația de la Ploiești e deja celebră cu Consiliul Local care a decis premierea echipei pentru anumite performanțe și acolo e un dosar făcut de procurori, pentru că nu e clar dacă e legal sau ba. Da, este adevărat că a fost o neînțelegere în legea 69/2000. Ceea ce am făcut acum două săptămâni a fost să deblocăm acest lucru, adică să deschidem ca autoritățile locale să poată să finanțeze sportul fără nicio problemă și unde am definit foarte clar ce înseamnă sportul sau sportul de performanță în comparație cu sportul la... nu știu, cum era general parcă. Da, sportul este de interes național și nu de interes general. Și am spus foarte clar, sportul de interes național intră așa, selecția este foarte important. Este performanța, pregătirea și participarea la competițiile interne și internaționale. Generalul intră organizările de evenimente, adică eu, un ONG, pot să aplic un proiect la primărie și să poată să mi-l susțină că este de interes general și că ne interesează pe toți ca comunitatea să iasă și să facă sport. Dar sportul de performanță este de interes național și aici vreau să se înțeleagă foarte clar. Dar participarea unei echipe de fotbal, să luăm exemplu unei echipe desființate, Unirea Urziceni, dar nu mai e în discuție în momentul ăsta. Participarea Unirii Urziceni la Liga 1 de fotbal, care e organizată de Liga Profesionistă, este ea, se încadrează ea în criteriile de care spuneați, astfel încât Consiliul Local să-i poată da bani? Știți ce se întâmplă? Cred că lucrurile astea ar trebui puse și în dezbatere publică și să vedem dacă comunitatea locală își dorește, sau tot ce înseamnă comunitatea, nu știu, la Urziceni, își dorește să investească sau nu în echipa de fotbal. Că până la urmă, o echipă ce înseamnă? E un lucru emblematic pentru comunitatea respectivă. Ne identificăm? Sau poate că nu, dar ne identificăm. Foarte multă lume se identifică cu echipa. Pentru că avem exemple în Liga 1 de fotbal de echipe susținute de la bugetele locale care au 300, 400, 500 de spectatori pe meci. Ceea ce înseamnă că nu există o identificare foarte mare între comunitatea respectivă și acea echipă. Dar, în schimb, vedem... Pentru transparență, din perspectiva mea, cred că ar trebui pus sau supus în dezbatere dacă comunitatea locală își dorește să investească în echipa respectivă, fie ea de handball, volei, basket, fotbal, sau își dorește să investească în alte sporturi. Și atunci ar exista transparența deciziei la cel mai înalt nivel. Eu sunt una pentru a pune în dezbatere discuțiile și să nu mai avem asemenea discuții. Că da, știu foarte multe, să zicem așa, memorii vin la Ministerul Tineretului și Sportului, de ce se investește mai mult în sportul respectiv, în defavoarea celorlalte. Că uitați-vă, pe hârtie avem mai... Dar descentralizarea același lucru, sau la descentralizare același lucru se va întâmpla. În ce sens? Același lucru, se va dezvolta sporturile pe care comunitatea și le dorește să le dezvolte în acea zonă. Să nu se mai ducă fonduri către sau echipe fantomă care exact. Nu au relevanță în exact, comunitate. Descentralizarea același lucru va face, să știți. De aceea una dintre prioritățile mele la Ministerul Tineretului și Sportului este să, așa cum spuneam, pe piramidă. Da? Fiecare federație să știe locul corect pe piramidă, pe criterii extrem de clare și corecte, pe palmares să dezvoltăm sportul, ca să nu sufere la nivel local. Dacă se va întâmpla și se va întâmpla descentralizarea, este să salvăm mai ales sporturile individuale prin federații și să nu le lăsăm cumva să... Pentru că până acum sporturile individuale au adus medalii importante pentru România sau au punctat în internațional pentru România. Un sport de echipă care a adus totuși imagine pentru România este handbalul. Așa este. Și vedem acum în handbalul românesc o amplă acțiune, o amplă campanie de rebranding care tocmai se desfășoară, e ceva interesant, inedit, practic, în sportul românesc și scopul este să aducă publicul alături de acest sport. V-ați gândit eventual la o campanie prin care mai multe sporturi să intre într-un astfel de proces de schimbare a imaginii? Pentru că multe din ele, din păcate, au o imagine
prăfuită, pentru că nu s-a inovat prea mult. Chiar zilele, dacă vă aduceți bine aminte, sau, mă rog, ne chiar încercăm așa ușor, ușor împreună cu Comitetul Olimpic și Sportiv Român să ne deschidem. În sensul că eram la căile Grădiștei, am avut două zile de cursuri intense, unde am adus speakeri importanți din companii și numai din mediul privat, de exemplu, să învățăm împreună cum să ne modernizăm. Iar, da, una dintre problemele cu care se confruntă astăzi federațiile naționale este că n-au departamente de marketing și comunicare care să le vândă nu numai imaginea, dar să le vândă povestea, pentru că sportul este o poveste care generează povești la rândul ei. Da? Și una dintre problemele cu care astăzi noi ne confruntăm este această parte de marketing și comunicare. Nu știm să ne vindem, că nu avem oameni bine pregătiți alături de noi care să vândă lucrurile minunate care se întâmplă în acea federație sau în sportul respectiv. Iar social media astăzi este un domeniu extrem, extrem de dinamic și prezent în viața noastră și că trebuie să-l folosim mult mai activ. Acum, dacă vorbim de rebranding, felicit Federația de Handball, dar nu e singura care se rebranduiește și care își dorește să fie mult mai deschisă vis-a-vis de public. Da. Da, și alte exemple. Păi, e cel mai vizibil. Prima federație de rebranding a fost când am gestionat eu partea de comunicare la Federația Română de Atletism în 2005, am făcut partea de rebranding al federației. Federația de rugby, iarăși ea este o federație dinamică și săptămâna sau weekendul trecut 6.000 de oameni au venit în stadion să vadă România-Georgia. Era stadionul full, mi-a plăcut extrem de tare. De asemenea, la gimnastică, ușor și Federația de Gimnastică se deschide. Are și parteneriatul important cu compania energetică, nu știu dacă am voie să dau numele, și într-un fel îi obligă să se deschidă, să fie altfel, să fie dinamic și sunt foarte multe campanii pe care Federația de Gimnastică, inclusiv Țară-Țară Vrem Campioană. Ați adus vorba mai devreme de COSR, ați vorbit și de Federația de Rugby. Și ajungem la subiectul Alin Petrache. Gazeta Sporturilor a scris anul trecut, în timpul preajma alegerilor de la Comitetul Olimpic, că l-a susținut pe Alin Petrache în cursa pentru șefia CSR. E adevărat? A fost favorită dumneavoastră? Iertați-mă! Credeți-mă, eram abia pusă pe scaunul de ministru al tineretului și sportului. Îmi murise tata. 3 luni de zile am stat lângă tatăl meu în spital, abia mi-am îngropat tata, am venit chiar cu o zi înainte în București de alegerile la Comitetul Olimpic și Sportiv Român. Deci mi s-a părut un pic cam prea mult să spună că eu, Gabi Sabo, dețin, nu știu, frâiele puterii în sport și că pot să pun la Comitetul Olimpic și Sportiv Român. Eu am fost echidistantă și chiar am rugat pe colegii mei să fie echidistanță în Ministerul Tineretului și Sportului, pentru că indiferent cine ar fi ocupat sau ar fi ajuns să ocupe postul de președinte al Comitetului Olimpic și Sportiv Român, avea toată deschiderea mea. Pentru că nu puteam să-l susțin pe Alin Petrache în defavoarea lui Octavian Belu sau al Elisabete Lipe. Acolo a fost o competiție. Și dacă Alin... puțin atunci, pentru că Alin Petrache este un personaj mai degrabă controversat, el are legătură cu lumea politică, a fost parlamentar PSD. Este fiul unui om de afaceri, la rândul lui controversat, membru al celebrei triplete Petrache, Bidner, Cocoș. Spuneți-mi dacă sunteți mulțumit de cum își face treaba acum, la aproape un an de zile de la alegeri. Eu comunic foarte bine cu Comitetul Olimpic și Sportiv Român și felul meu de a fi este foarte deschis și așa cum comunic cu Comitetul Olimpic și Sportiv Român, de exemplu comunic și cu Federația Română de Atletism, cu Federația Română de Gimnastică, de Haltere, de Tenis, cu toate comunic, pentru că dacă nu comunicăm și nu ne spunem ofurile și păsurile între noi, nu le putem rezolva. Iar ministerul care gestionează tot ce înseamnă sportul la nivel de țară, trebuie să comunice și trebuie să aibă o relație amicală, inclusiv cu Comitetul Olimpic și Sportiv Român, și că strategiile de dezvoltare a sportului de performanță și mai ales excelența trebuie să ne intereseze. Și mai ales că eu vin din mijlocul Comitetului Olimpic și Sportiv Român, să nu uităm că eu sunt pentru al doilea an membră în birou executiv, m-am retras
Mi-am suspendat activitatea pe perioada mandatului de ministru, dar de asemenea voi reveni înapoi, pentru că am fost aleasă. Înseamnă că lumea și-a dorit să fiu în mijlocul și să reprezint interesele sportului la masa Comitetului Olimpic și Sportiv Român. Deci știu problemele cu care s-au confruntat până acum comitetul, modul cum au pus ei problemele, ce trebuia să rezolv, iar eu sunt una dintre cele care trebuie să le rezolv și să-i ajut să se dezvolte. Mi se pare corect și normal să avem relații nu de prietenie, că e prea mult spus prietenie, de colegialitate și de bună practică. Unul din cele mai importante subiecte din acest început de an este legat de un club emblematic al României, Steaua București. Care este părerea noastră în legătură cu ceea ce se întâmplă acum la clubul de fotbal? Cu problemele cu sigla și palmaresul. Coincidența face că comandantul clubului Steaua, George Buroi, mi-a fost coleg de foarte mulți ani la lotul național la atletism, am și concurat în foarte multe competiții, chiar m-am întâlnit cu el pe problema siglei. Este o problemă care ține de Ministerul Apărării și de clubul Steaua. Este foarte greu să vorbesc eu acum, să spun care... Trebuie o rezolvare în acest moment? Trebuie să se rezolve, trebuie să găsească cale de mijloc și să se ajungă la o înțelegere, pentru că știm foarte clar că în România sunt trei cluburi celebre de notorietate, atât națională cât și internațională. Steaua, Dinamo și Rapid. Mulțumim mult pentru... Eu vă mulțumesc!